Ale cui sunt vaetele, ale cui sunt oftările, ale cui sunt neînțelegerile, ale cui sunt plângerile, ale cui sunt rănirile fără pricină, ai cui sunt ochii roșii, ale celor ce întârzie la vin și se duc să golească paharul cu vin amestecat. Alcoolul aduce durere tuturor celor care îl beau. Nu te uita la vin când curge roșu și face mărgăritare în pahar. El alunică ușor, dar pe urmă ca un șarpe mușcă și înțeapă ca un basilic. Bețivii sunt avertizați despre revenirea lui Hristos și judecata lui, dar dacă este un rob rău care zice în inima lui, stăpânul meu zăbovește să vină, dacă va începe să bată pe tovarășii lui de slujbă și să mănânce și să bea cu bețivii, stăpânul robului aceluia va veni în ziua în care el nu se așteaptă și în ceasul pe care nu-l știe, îl va tăia în două și soarta lui va fi soarta fățarnicilor. Acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Măreția lui Ioan Botezătorul este legată de abstinența lui totală. Va fi mare înaintea Domnului, nu va bea nici vin, nici băutură amețitoare și se va umple de Duhul Sfânt încă din pântecele Maicii sale. Beția duce la poticnirea fratelui. Bine este să nu mănânci carne, să nu bei vin și să te ferești de orice lucru care poate fi pentru fratele tău un prilej de cădere, de păcătuire sau de slăbire. Bețivii nu vor intra în împărăția lui Dumnezeu. Nici hoții, nici cei lacomi, nici bețivii, nici defăimătorii, nici crăpăreții nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Sfânta Împărtășanie și cina cea de taine nu sunt o băutură, ci o pomenire a morții sale. Hristos a spus, acest pahar este legământul cel nou în sângele meu. Să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea, ori de câte ori veți bea din el. Băutura și umplerea cu Duhul Sfânt sunt incompatibile. Nu vă îmbătați de vin, aceasta este destrăbălare. Dimpotrivă, fiți plini de Duh. Standardul lui Dumnezeu, episcopul să fie fără prihană, bărbatul unei singure neveste, cumpătat, înțelept, vrednic de cinste, primitor de oaspeți în stare să învețe pe alții, să nu fie nici bețiv, nici bătăuș, nici doritor de câștig mârșav, ci să fie blând, nu gâlcivitor, nu iubitor de bani. Diaconii de asemenea trebuie să fie cinstiți, nu cu două fețe, nu băutor de mult vin, nu doritor de câștig mârșav, ci să păstreze taina credinței într-un cuget curat. Femeile de asemenea trebuie să fie cinstite, neclevetitoare, cumpătate, credincioase în toate lucrurile. Să păzim și să împlinim standardul înalt al cuvântului lui Dumnezeu.